Doamne, Savo, Dumnezeul Israel, Cel ce tămăduiești toată neputința și toată boala, caută spre roaba ta aceasta, Eva, cearcă-o, cercetează-o și depărtează de la dânsa toată lucrarea diavolului, ceartă lucrurile cele necurate și le depărtează și curățește lucrul mâinilor tale și lucrând cu grabnica ta lucrare, zdrobește de gura pe satana sub picioarele ei și dă biruință asupra lui și asupra lucrurilor lui celor necurate, ca dobândind mila ta să se învrednicească de tainele tale cele nemuritoare și cerești și ție slavă să înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Stăpâne, Doamne, Cel care ai făcut pe om după chipul și după asemănarea Ta și ai dat lui putința de a dobândi viața de veci. După aceea, căzând el prin păcat, nu l-ai trecut cu vederea, ci ai rânduit mântuirea lumii prin întruparea Hristosului Tău. Însuți primește în împărăția Ta cea cerească și făptura aceasta Ta pe care ai izbăvit-o din robia vrăjmașului. Deschide ei ochii gândului ca să strălucească în ea lumina Evangheliei Tale. Însoțește viața ei cu îngeri de lumină, ca să o izbăvească pe ea de toată bântuiala potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demonul cel de amiază și de răluciri rele. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde și se încuibează în inima ei. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde și se încuibează în inima ei. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde și se încuibează în inima ei. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul slujirii dolești și a toată lăcomia, Duhul minciunii și a toată necurăția care lucrează după învățătura diavolului și o fă pe ea oaie cuvântătoare turmii cele sfinte a Hristosului Tău, mădular cinstit al bisericii Tale, fică și moștenitoare a împărăției Tale, ca după poruncile Tale viețuind și păzind pricetea nesticată și ferind de șuntul neîntinat, să dobândească fericirea Sfinților în împărăția Ta, cu harul și cu îndurările și cu iubirea de oameni, ale unei născut Fiului Tău, cu care împreună ești binecuvântat, cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Așa, propătați cu spatele la mine, spatele la răsărit, cu fața la